Salutare brozilor, eu sunt Alex și astăzi vreau să vorbim despre marea evadare, da? Cum ne alegem ieșirile. Adică, în general, o să vezi foarte multe clipuri de unde pui intrarea, unde pui stop loss-ul, dar la fel de important și face parte și din chestia asta de nou FOMO este unde ieși din piață, da? Când e momentul să ieși din piață sau când este momentul să iei profit, pentru că a lua profit este un lucru foarte important în trading, în investiții și așa mai departe, da? Dacă ți se pare util acest video, dă un like, dă un subscribe la canal, îi ajuți și pe alții să ajungă la ei această informație. În primul rând, o să fac un statement pe care, nu știu, probabil multă lume o să îmi dea cu hate după chestia asta, dar nu sunt neapărat de acord că investițiile sunt acolo pe termen lung. Adică am cumpărat ceva acum, să zicem că am cumpărat Bitcoin la 70.000 sau cât a fost topul și uite el 3 ani de zile, da? Sau o altă chestie, că fac dollar cost average, dar fac dollar cost average în creștere, da? De exemplu. Eu nu sunt neapărat de acord cu chestia asta, mi se pare că și la investiții, dacă vrei să le faci cu cap, trebuie să-ți urmărești investiția, că până la urmă sunt banii tăi, da? Și chiar dacă ai risk management, money management și așa mai departe, trebuie urmărit acest lucru, sincer. Uite, eu de exemplu fac dollar cost average în descreștere, am arătat pe clipurile mele, da? Deci fac dollar cost average, dar nu în fiecare săptămână, îmi aleg niște prețuri la care prețul trebuie să ajungă, în momentul ăla cumpăr de anumite valori și așa mai departe. Hai să vedem cum ieșim, da, din piață sau cum luăm profit în piață. Și o să începem cu investitorii, da? Pentru că e foarte important. Nu ne trebuie absolut niciun indicator. De fapt, o să vorbim și despre o fază cu indicator, da? Dar la fel de bine o să vorbim și despre zero indicatori, da? Și cum vrem să facem? Păi, în primul rând, ne trebuie un concept care se numește Break-in Market Structure, da? În primul rând, ca și time frame, folosim daily. Punct, da? Și după ce folosim daily, pentru că pe daily v-am arătat și intrările pe clipul despre cum investești safe în orice asset, orice market, ne uităm tot pe daily să identificăm break-in market structure, da? Adică nu vrem să vindem la top, dar vrem să vindem la the next best thing, da? Și ce înseamnă chestia asta? E așa. Hai să ne uităm pe assetul acesta, ăsta este Bitcoin-ul, da? Și am discutat mai de mult că acestea se numesc swing-uri, da? Sunt vizibile. Da? Trebuie să fie vizibile. Bun? Și hai să vedem. Aici este un break-in market structure foarte nasol, că a făcut un lower low, dar nu despre asta vorbim. Vorbim despre faptul că pe daily reducem cu cel puțin 50%, da, poziția pe un lower high. That's it. Asta este tot. Deci primul lower high pe daily pe care îl vezi, reduci poziția sau ieși din poziție. Ce ar însemna? Aici a fost topul la 64.780 și tu ai fi vândut frumușel la, hai zicem, la point of control, da? Pe aici, la 57.160. Ok, n-ai fi vândut la top, dar din nou asta face parte din disciplină și din nou FOMO, da? Pentru că altfel dacă nu vindeai aici și sperai tu să mai crească, uite, e bine, nu mai aveai foarte multe ocazii în perioada următoare. Da? Pentru că o investiție este o investiție bună când nu merge neapărat în pierdere și când dispui de posibilitatea de a-ți accesa bani. Da? Pentru că oportunități tot vin și nu zici, las acolo 5 ani de zile. Da, îl lași acolo 5 ani de zile, dar trebuie să lași cu cap acolo 5 ani de zile. Adică să fii în profit în aia 5 ani de zile. Pentru că există și aici o chestie de raport risc-recompensă. Dacă tu aștepți 6 luni de zile ca assetul pe care tu l-ai cumpărat să ajungă în break-even sau să intre un pic în profit, atunci ai un raport risc-recompensă de 6:1. Este foarte mare, da? Deci riști 6 luni ca să faci profit. Nu mi se pare neapărat ok. Bun, deci asta ar fi un mod. Identifici lower high-ul, vinzi
reduci poziția, este alegerea ta de aici, nu mai contează chestia asta. Hai să vedem un alt mod de a face lucrurile astea, tot investițional. Îți trebuie RSI-ul, da? Și trebuie să te uiți pe conceptul de divergență, da? Divergențele sunt, în schimb, foarte periculoase, pentru că tu, de exemplu, de aici, da, ai fi vândut la 58.000. Ok. Ce pot să zic este că ai un risc destul de mare să faci pe divergență, într-adevăr să ieși prea devreme, dar nu este o strategie proastă. Adică avem aceste două swing-uri și aceste două swing-uri, da? Aici o divergență semn că o să mai scadă. În acest punct, da, probabil pe aici pe jos, după ce ți-a confirmat prima candelă roșie pe daily, probabil vei fi vândut la 54.000. Da? Tot ar fi fost bine. Da? Deci poți să te folosești de conceptul ăsta de divergență. Încă o chestie de care trebuie să ții cont, sau nu că trebuie să ții cont, ai putea să ții cont, este că, în general, piața merge în 5 valuri impulsive. Da? Deci nu contează concepte de Elliott Wave, de lucruri de genul ăsta. Deci chiar nu contează. Nu te gândești la Fibonacci, nu nimic. Dar poți să zici așa, ignorăm ce se întâmplă înapoi, ne uităm strict aici, da? Deci, un val impulsiv, al doilea val impulsiv, al treilea val impulsiv, al cincilea val impulsiv, da? Odată ce a început să scadă din acest val impulsiv, e pa, da? Deci poți să mergi pe premiza asta, că e pa în momentul ăla. Și poți să ieși, să reduci poziția și așa mai departe. Atenție, ăsta nu este un concept de tip Elliott Wave, da? Nu are treabă cu el. Adică folosește bazele Elliott Wave-ului, dar nu ne luăm după valori Fibonacci. Deci 5 valori impulsive. Odată ce ai văzut 5 valori pe daily, impulsive, da? Deci definite clar, e momentul să reduci poziția. Exemplu și în cazul acesta. Să zicem că ai cumpărat aici, până acum ai avut 1, 2, 3, 4, probabil urmează al cincilea. Când o să înceapă să scadă, probabil pe la consolidation blocul ăsta, o să-l vezi, o să dai exit. Da? Poate dai exit mai repede, nu contează. Da? Dar la asta ne referim cu cele 5 valori impulsive. Cam așa funcționează în general piețele tradiționale. Altă variantă de exit ar fi să stai să înveți concepte de tip Wyckoff. Da? Adică, în cadrul ăsta, când încep după niște valori impulsive să vezi o formațiune de genul ăsta de consolidare, în momentul ăla e bine să ieși. Și unde este bine să ieși, în punctul ăla, este așa. Iei fixed range volume profile, hai să luăm de aici, să desenăm, și imediat când a început să intre în această consolidare, măsori. Și îți pui order de vânzare, reducerea poziției, da? Fix la point of control. Nu contează că nu s-a format vârful ăsta. Doesn't matter. Să zicem că tu l-ai văzut mai târziu. Tragem de aici până aici. Să zicem că nu s-a format valul ăsta, da? Și ai fi pus ordine de vânzare la 56.249. Un exit la fel de bun. În cazul în care faci trading, exiturile tale sunt niveluri Fibonacci, da? Sau sunt take profituri fixe, pentru că atunci când tu faci trading și ai o intrare, ai un stop loss, un entry și un take profit. Take profitul trebuie să fie, da, la 2 R, să zicem, sau 1.5 RR, raport risc-recompensă, adică să riști $1 pentru 1,5 sau să riști $1 pentru 2 dolari. Ei, și atunci ai un take profit clar, mai ales când joci cu futures. A doua variantă este să te muți cu stop loss când faci trading. Te muți cu stop loss-ul pe niveluri cheie Fibonacci, da? Adică în cadrul unui preț, din cadrul unui retracement, te muți pe fiecare, imediat ce a închis peste retracementul respectiv, te muți sub el. A închis, te muți sub el.
O altă chestie pe care trebuie să o iei în considerare este că dacă prețul funcționează în valori impulsive, da, și tu ai intrat într-un retracement, uite așa, să zicem că ai intrat la 0,618 sau ceva de genul, atunci tu te gândești fie să reduci jumătate din poziție la less stop sau la o valoare de tip extensie, la un 0,236, la un 0,382, la un 0,5, da? Deci cam asta trebuie să faci. Mai ales că la trading, eu personal consider că e mai bine să mergi pe ideea de fie mă mut cu stop loss în profit, da? Și merg cu prețul pe nivelul cheie Fibonacci, sau cum vrei tu, sub swing-uri, nu contează strategia, sau a doua variantă în care ai un take profit clar, da? Deci ai un raport risc-recompensă și te ții de acel take profit. Ok, cam atât am avut de zis despre the exit plan sau când iei profit. Țineți minte, tot timpul este important să iei profit. Eu am fost Alex, spor la trading, te-am salutat!